Astăzi vreau să încerc să fac un vlog. Sper să-mi și iasă, adică sper să am și materiale să discut aici cu voi. Am început construcția, lucru, șantierul, whatever, cum vreți voi să-i spuneți, la terasă. Și de asta nu prea am mai filmat atât de mult aici pe YouTube, pe Instagram. Dacă mă urmăriți și acolo, o să vedeți că am mai pus așa, dar cam strictul necesar. Și am zis că dacă tot am câteva zile ușor mai libere, pentru că băieții lucrează mai mult la terasă, eu, mă rog, îi ajut și eu, dar cum pot, da, fiecare cu ce poate. Am zis să dau drumul clipului să vă arăt și vouă. Nu știu dacă o să-l fac, spre exemplu, într-un singur vlog, adică toată construcția terasei sau whatever, sau îl fac pe 2-3 zile, vedem cum iese la final. Și am zis să intru puțin să vă salut, să vă urez o zi frumoasă, pentru că e soare afară, după cum vedeți, este foarte, foarte cald, este o zi foarte călduroasă. Bun, și pentru că tot am vlogul pornit, a ajuns la mine zilele trecute ceva foarte drăguț de la NYX. Și am zis că să vă arăt și vouă. Îmi pune focus? Îmi pune, cam așa ceva. Vă arăt imediat. Este vorba despre niște eyelinere foarte drăguțe, dar ce m-a amuzat și impresionat pe mine, pentru că nu mă gândeam la un astfel de dispozitiv să fie pus într-un pachet de PR. E genul ăsta, uite, îi duci apă pe aici și faci gen așa și are aici un buton și apeși așa și pulverizezi apă. Mi se pare foarte interesantă treaba asta. Hai să vă arăt și produsele de make-up. Deci am aici prima dată Epic Smoke Liner. Uite așa arată, nu știu cât focus o să-mi pună că e moaca mea acolo. Cam așa. Ceva de genul ăsta. O să facem și un machiaj cu ele. Aici am Epic Wear. Uite cam așa. Îl pun în față ca să pună focusul pe produs. Pentru că pot să-l arăt și așa. Dar pune focusul pe moaca mea. Asta este un tuș. Uite cam așa arată. Așa. Aici mai am un Epic Wear Liner Stick. Deci ăsta este un creion. Uite, uite. Așa. Ia să-i facem un swatch aici mic. Să vedem ce nuanță. Face ceva? Uite că face. Cam așa. E un... ce culoare e asta? Lila. Un mov foarte deschis. Iar ăsta... stai. Deci are... Mi-a căzut tot. Are aici partea de sus. Pe aici este culoarea. Așa, gen. Iar aici, partea asta, are pensulă, măi, deci ok. Da, noi jucării, abia așa să le testez. Și aici cred că mai am un eyeliner, Epic Ink Liner, ăsta de aici. Și din câte am văzut este waterproof. Și celălalt era waterproof. Deci, de căldura asta tot mai bine. Și ăsta arată așa, ăsta cred că este cariocă. Uite, are o pensulă foarte, foarte subțire. Hai să facem mai un swatch. Se vede ceva la voi. Foarte drăguț. Abia aștept să le testez. Abia aștept să le testez și să mă joc cu ele. Și mai am ceva aici. Ia asta, să le scot. Ok, gata. Deci aici avem o banderolă din asta de pus pe cap când faci sport. Și aici sunt mai multe banderole din astea colorate, așa, pentru sport. Elastice din astea ca să facem sport, pentru că produsele, majoritatea produselor sunt waterproof și le punem la încercare. Uite și ăsta. Cutia. Cutia. De la celălalt. Da, nu știu, a ta bâlbuială în clipul ăsta. Și rucsăcelul. Arată foarte drăguț, mulțumesc tare mult. Se vede că nu am mai filmat de super mult timp, mă bâlbâi și am tendința să mă uit într-una în viewfinder acolo, pentru că mă văd pe mine, în loc să mă uit așa drept aici în cameră la voi. Dar mă obișnuiesc eu. Mă reobișnuiesc eu. Și vreau să vă mai zic o chestie, pentru că am primit foarte, foarte multe întrebări de unde am eu inelele, sau mă rog pe astea pe care le-am purtat în ultima perioadă. Sunt de la Eden Boutique, astea două cel puțin, de ăsta am primit foarte multe întrebări și asta a fost un cadou de la soțul meu. Ce îmi place foarte mult este că
Ele pot fi, cum să arăt așa, vedeți? Sunt foarte, foarte subtile și se măresc așa, adică puteți să le purtați și aici sau să le pui pe un alt deget. Și asta cu perluță mi se pare foarte, foarte drăguț așa și simpatic. Și mai am cred că unul de la ei cu un șarp așa foarte drăguț, dar acela este din argint, dar suflat cu ceva aur, este galben. Mi-a plăcut foarte mult ideea aceea de inel și am văzut că au și pe argintiu, deci cum sunt astea. Așa că poate să-mi iau și de acolo. Mai am de la ei și brățările de picior, pe care le-ați văzut mai mult pe Instagram, dar dacă vreți vi le arăt și pe acelea. Să-mi lăsați în comentarii dacă vreți să vi le arăt și pe acelea. Și nu știu ce am mai luat de la ei. Cred că atât. Mai trebuie să-mi vină 2 inele, cred că astăzi sau mâine, nu știu exact când ar ajunge la mine. Și dacă nu închid eu vlogul până atunci, vi le arăt și pe acelea. Altul în format de inimioară, foarte drăguț. Și unul este mai simplu, așa, este un cerc cu niște pietricele. Nu știu, sper să mi se potrivească mărimea. Pentru că astea de aici pe care le-am eu, astea de aici, sunt din astea ajustabile. Cele pe care le-am luat acum nu sunt ajustabile, adică ți-a ales măsura și aia. Sper să-mi fie bune. Dacă în cazul în care nu sunt bune, eventual, nu știu, o să le fac un retur sau ceva de genul. Dar vedem, să ajungă și vedem apoi. Și acum vreau să mergem afară să vă arăt în ce stadiu este, în ce stadiu este terasa. Deci se vede că nu am mai filmat de foarte mult timp, cel puțin aici pentru YouTube. Scuzați-mi bâlbâielile. Să vă arăt în ce stadiu este terasa și vedem ce mai facem apoi. Cam așa arată și terasa noastră în momentul de față. Are stâlpii puși, trebuie să facem acolo și aleea și bineînțeles să mai continuăm cu stâlpii, cu acoperișul și așa mai departe. Ok, multe ore mai târziu, mă rog, câteva, mi-am făcut și bea păr. Sper să am lumină bună. Mă uit în viewfinder, da. Sper să am lumină bună pentru că nu mi-am mai pus lumina, iar soarele meu bate din partea asta. Da. Deci, mi-am făcut baie pe păr. Au, așa arată părul meu. Și pentru că am primit des întrebări cu ce produse mă spăl pe păr, ce produse folosesc și așa mai departe, mai ales că părul meu este vopsit. Acum sunt într-un mare stil, trebuie să-l captăn. Au ceva aici? O chestie? Ce treaba asta? Așa, ok. Eu folosesc produsele astea, uite. Produsele astea pentru păr vopsit, de la Longcolor Expert. Am aici și crema Livon, mă rog, cu care o să mă dau, dar am și șampon, balsam, mască și un ulei, toată gama, pentru că îmi place foarte, foarte mult și nu o folosesc de azi, de mâine. Dacă ați mai fost aici la mine pe canal pe YouTube, dacă ați mai fost pe Instagram, o să vedeți că am ceva ani de când o folosesc. Am mai alternat uneori, dar mereu mă întorc la gama aceasta, la produsele acestea. Ia uite ce ușor se descurcă acum. Și îmi place foarte, foarte mult, îmi place că adică îmi spală bine părul, bineînțeles ca orice șampon, da? Dar pe lângă lucrul acesta are grijă și de culoarea mea, pentru că eu am părul, v-am mai zis că am părul vopsit și mi se pare că nu curge atât de multă vopsea la spălare, plus că vopseaua pe care o folosesc este tot din gama lor, mai nou este cea Hemp Style. Că mi-am schimbat gama. O să vă arăt, dacă vă interesează îmi spuneți și vă arăt. Și cam așa arată părul meu. O să ies afară să mă usuc pentru că acum este super cald și nu are rost să îmi bag perie sau fion sau chestii din astea. Așa că da, cam așa arată. O să-i mai dau un pic cu o cremă din aia, iar la final o să mă dau cu uleiul acela de păr ca să sigilez bine toată treaba. Și cam așa. A crescut chiar super mult părul și mai am de aici în spate, uite așa. Mi-a crescut chiar super mult. Chiar a crescut foarte, foarte mult părul. Nici nu mai știu când m-am tot ultima dată, dar nici nu contează. Și pentru că sunt super încântată până ies eu afară să mă usuc pe păr. A venit
toaletul de la Eden Boutique. Deci, fără deci. Vreau să vă arăt. Am aici 3 chestii și mai am aici un, cum îi zice la ăsta, o cutie de bijuterii. Deci arată atât de drăguț și îmi place că este și așa mai micuță, gen poți să ieși în vacanță, poți să iei în geantă dacă pleci. Ia uite, uite cât de mișto arată. Deci aici poți să spui cercei, chestii, aici inele, aici ai niște chestii din astea pentru lănțișor și e așa, cam așa arată. Este albă cu fermoară aici. Sunt super, super happy. Dar, da, stați așa. Stați așa să vedeți de ce sunt eu și mai încântată. Deci, hai să-l desfacem pe ăsta prima dată. Avem aici inele. Știți că ador inelele, m-ați întrebat de super multe ori de inelele lor. Eu am puțin degetele umflate în perioada asta, cred că de la retenția de apă sau ceva. Și ăsta, micuț, ăsta cu multe petrecere, mi intră un pic cam greuț, dar o să elimine apa și va fi super ok. Uite, uite, cam așa arată. Măi, deci îl ador, este superbisim. Ia uite ce frumos. Este super, super micuț, așa și finuț. Și știți că mie îmi plac produsele lor super, super drăguțe și finuțe, așa. Am și inele mai mari. Dar, și mai am una aici. O să vi-l arăt pe ăsta. Dai să-l vezi pe ăsta. Ia uite. Deci este în formă de inimioară. Deci când am văzut la ei pe site am zis, băi, deci n-ai cum. Uite, nu știu dacă mi-l focalizează. Ia să vedem. Uite așa arată și dacă vedeți voi aici, ia stai să-l pun pe degetul ăsta așa. Are marginile astea de aici, sunt împletite așa, sunt din argint. Măi, și arată superb, deci, ia uite, opa, uite așa, le-am pus pe amândouă. Deci arată divinisim. Mi-am luat un charm, mi-am mai luat un charm de la ei, că m-ați întrebat zilele trecute. Uite, ăsta de aici, stai că nu știu cum să ți-l arăt. Eu l-am pus pe brățara mea de la Pandora, ia. Focalizează, domnul, uite așa. Uite ce drăguț e, măi. Deci arată superb. Și sunt din argint. Și acum mi-am luat, stai că nu știu cum să-l pun ca să vi-l arăt. Hai că-l țin eu așa. Un din ăsta, este semnul infinitului și scrie acolo Family Forever. Deci uite cât de mișto arată. Hai focus. Uite așa, ia uite. Măi, deci arată superb, superb și chiar vreau să mi-l pun acum. Mă rog, trebuie să mi-l pun eu aici la mijloc, adică să mai dau jos din charmurile astea pe care le-am eu. Dar, ia stai că nu știu cum. Cred că așa, ceva. Da, uite așa. Că am văzut eu la ei pe site, că așa-l pusese. Wow, ce drăguț arată! Stai, că s-a răsucit. Hai mă! Și un focus, așa măi, ia uite. Dar o să trebuiască să mi-l pun, cred că pe aici, pe la mijloc, ca să arate drăguț. Ia uite ce frumos arată. Dacă îl pune și un focus, așa. Deci arată foarte drăguț, că nu știu cum îl vedeți voi, dacă îl vedeți bine. Foarte, foarte mișto, deci îmi place maxim, maxim. Doar că trebuie să mi le dau eu pe astea jos și să-l pun aici, la mijloc. Pentru că eu acum la mijloc am altceva. Am inimioara asta și cu floricica. Și mai am câteva charmuri aici pe brățară. Și sunt super, super încântată pentru că îmi plac maxim, maxim. Așa că, da, nu știu, dacă erați în căutare de ceva bijuterii, puteți să intrați la ei pe site, v-am zis, mie îmi plac. Am și brățările de picior de la ei și inele, mai nou și charmurile. Acum și văd că au și genul ăsta de cutie de bijuterii și mi se pare super ok. Îmi place că nu e nici foarte mare, dar nici foarte micuță, e așa, mai medie să zicem. Și poți să o iei și cu tine pe travel, că tot este vară și toată lumea pleacă prin diverse călătorii. Nu se mai încurcă lănțișoarele, nu se mai încurcă nimic, dar eu chiar am o problemă foarte mare la brățări, la lănțișoare, la toate chestiile astea, pentru că mi se încurcă. Dacă le pun una lângă alta așa, ele se încurcă și sper că, na, cu treaba asta nu se mai încurcă. Așa că, am fugit afară, mă duc să-mi usuc părul și ne auzim mai târziu. Bate un vânt afară, deci mi s-a uscat instant părul. Cam așa arată, e foarte, în toate părțile.
O să mă duc să-i dau cu puțin ulei și eventual să-l mai piaptăn un pic, că arată. Dar s-a uscat repede, pentru că s-a uscat foarte, foarte repede. Ei bine, cred că am să închid vlogul aici. Sper că v-a plăcut să petreceți așa o zi cu mine, să vedeți ce mai fac eu. Ca ce lucruri, a fost așa o zi destul de liniștită, dar am făcut lucruri în casă și mă bucur foarte, foarte tare. Inclusiv acum încă se mai lucrează la terasă, cred că mai auziți din bocăniturile de afară. Dar o să vă mai țin la curent cu următorul video despre lucrările de terasă. De asemenea, nu uitați să dați și un subscribe canalului dacă vă place ceea ce fac eu aici și vă aștept mai jos în comentarii cu sugestii, dacă v-a plăcut clipul, ce ați vrea să îmbunătățim, ce ați vrea să vedeți pe canalul acesta. Vă pup, să aveți grijă de voi și ne vedem data viitoare. Bye!